Deoarece mi-au rămas multe semințe de roșii, ardei, am decis să le plantez direct afară, la mijlocul lunii aprilie, pentru a vedea dacă se dezvoltă și afară la o anumită temperatură. Se pregătește terenul, puțin se sapă, se fertilizează. Eu l-am pus niște, l-am îmbogățit cu niște compost, am amestecat bine și am plantat semințele de De roșii roșii. și ardei. Le-am plantat într-un loc însorit, în care bate tot timpul soarele. Pe lângă am plantat și niște fasole, deoarece fasadurile urmează să le scot. Ele au crescut destul de bine, în special cele de roșii s-au dezvoltat foarte bine. Au aproape aceeași mărime ca cele plantate în interior. Răsar mai târziu, dar și după ce răsar au o creștere destul de spectaculoasă. Semințele de ardei, de asemenea ardei gras, bobușar, ardei iute, au ieșit și ele. Ardei iute am mai plantat afară și aici le-am plantat direct la o anumită distanță, direct în grădină, deoarece nu este o recoltă obligatorie, se poate recolta și mai târziu. Răsadurile de roșii cherry, de asemenea, au ieșit, precum și cele de varză. În schimb, răsadurile de vinete, de conopidă, unele răsaduri de ardei nu s-au dezvoltat deloc, sunt prea sensibile ca să iasă în jurul lunii aprilie sau mai, probabil mai târziu, dar nu ar mai avea o recoltă timpurie sau la timp. Chiar semințele de roșii de anul trecut, în locul unde am avut roșii, au început să iasă plante destul de mari și de viguroase, mai ales dacă sunt în spațiu deschis. Au crescut chiar și mai mari decât cele din solar. Peste iarnă trec doar semințele puternice, care generează plante extrem de viguroase, care se adaptează rapid și cresc foarte repede.